Vă salut, dragi vizitatori ai site-ului Caliteo. În acest tutorial am să vă prezint tehnica backtracking, precum și rezolvările unor probleme specifice a acestei metode. Mai precis, problemele aranjamente, combinări, permutări, precum și problema damelor. Tehnica backtracking se folosește în rezolvarea problemelor care îndeplinesc simultan următoarele condiții. Soluția lor poate fi pusă sub forma unui vector S egal x1, x2 și așa mai departe xn, unde x1 aparține mulțimii A1, x2 aparține mulțimii A2, xn aparține mulțimii AN. Mulțimile A1, A2, AN sunt mulțimi finite, iar elementele lor se află într-o relație de ordine bine stabilită. Și nu se cunoaște o metodă de rezolvare mai rapidă. Observații. Nu pentru toate problemele n este cunoscut de la început. x1, x2, xn pot fi la rândul lor vectori. În multe probleme, mulțimile A1, A2, AN coincid. La întâlnirea unei astfel de probleme, dacă nu am cunoaște această tehnică, am fi tentat să generăm toate elementele produsului cartezian A1 ori A2 ori n. Spre exemplu, dacă ar trebui să calculăm permutările unei mulțimi finite A, am calculat produsul A ori A ori A de n ori și am generat toate elementele. Primul element ar fi 1, 1, 1 de n ori. Dar nu are rost să generăm acest element când ne putem da seama de la a doua componentă a lui că nu avem cum să ajungem la o soluție. Principiul backtracking. Se construiește soluția pas cu pas. Dacă se consideră că pentru o valoare aleasă nu avem cum să ajungem la soluție, se renunță la acea valoare și se reia căutarea din punctul în care am rămas. Tehnica backtracking are ca rezultat obținerea tuturor soluțiilor problemei. În cazul în care se cere o singură soluție, se poate forța oprirea atunci când a fost găsită. Tehnica backtracking se bazează pe structura de tip stivă. Stiva este acea formă de organizare a datelor cu proprietatea că operațiile de introducere și scoatere a datelor se fac în vârful ei. Un exemplu clasic de stivă este stiva de farfurii, deoarece nu putem adăuga elemente decât o nouă farfurie decât în vârful stivei și nu putem lua decât farfuria din vârful stivei. Altfel riscăm să spargem farfuriile. Generarea permutărilor. Se citește un număr natural n să se genereze toate permutările mulțimii 1, 2 și așa mai departe n. Aveți în imagine un exemplu, permutări de 3. Soluțiile sunt 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 2, 1. Cum se generează permutările folosind tehnica backtracking? Aici avem stiva. K reprezintă nivelul în stivă. Pe fiecare nivel în stivă, mai întâi se pune o valoare care se află înaintea tuturor valorilor din mulțime. În cazul nostru 0. Acest pas se numește inițializare. Deci fiecare nivel va fi inițializat cu 0. Apoi se caută succesor de valoare aflată pe nivelul K. Succesor de 0 este 1, care este prima valoare din mulțime. Se va apela o funcție valid care verifică dacă nivelul K este corect completat. În cazul nostru este. Urcăm în stivă, deci K devine 2 și începem din nou. Punem 0, inițializarea nivelului, succesor de 0 este 1. Se apelează funcția valid, care verifică dacă 1 se mai găsește sau nu în stivă. În cazul nostru se găsește, deci nu este valid. Se caută un nou succesor pe nivelul 2. Spre exemplu, succesor de 1 este 2.
2 nu se mai găsește în stivă, deci este valid. Dacă este valid, urcăm în stivă, K devine 3. Se inițializează nivelul 3 cu 0. Succesor de 0 este 1, dar 1 nu este valid deoarece se mai găsește pe nivelul 1 al stivei. Se pune 2, nu este valid deoarece se găsește pe nivelul 2, se pune valoarea 3. Am găsit o soluție. Se tipărește. În continuare, se caută succesor pentru 3, dar elementele mulțimii sunt 1, 2, 3. Deci nu există succesor pentru 3. Coborâm în stivă, pe nivelul 2. Succesor de 2 este 3. Se pune 3 pe nivelul 2. Este valid, deoarece nu se mai găsește în stivă. Urcăm la nivelul 3. Se inițializează nivelul 3 cu 0. Se caută succesor de 0, care este 1. Dar 1 nu este valid. Se pune succesor de 1, care este 2. 2 este valid. S-a mai găsit o soluție. Se tipărește. Am să copiez stiva. Acum, succesor de 2 este 3. Nu este valid. Nemai având succesor, coborâm în stivă. Pe nivelul 2 avem valoarea 3. Succesor de 3 nu există. Coborâm pe nivelul 1. Succesor de 1 este 2. Este corect completat nivelul 1. Urcăm în stivă. Se inițializează cu 0. Succesor de 0, 1. Este valid. Urcăm în stivă. Se inițializează cu 0. Succesor de 0, 1. Nu este valid. Succesor de 1, 2. Nu este valid. Succesor de 2, 3. Este valid. Am mai găsit o soluție. În continuare, succesor de 3 nu există. Coborâm în stivă. Succesor de 1 este 2. Nu este valid deoarece se regăsește pe nivelul 2. Succesor de 2 este 3. Este valid. Urcăm în stivă. Se inițializează cu 0, nivelul 3. Succesor de 0, 1. Este valid deoarece nu se mai găsește în stivă. S-a obținut o nouă soluție. Succesor de 1 este 2, nu e valid. Succesor de 2, 3, nu este valid. Coborâm pe nivelul 2. Succesor de 3 nu există. Coborâm pe nivelul 1. Succesor de 2 este 3. Este valid. Urcăm pe nivelul 2. Inițializăm cu 0. Succesor de 0, 1. E valid. Urcăm pe nivelul 3. Se inițializează cu 0. Succesor de 0, 1, nu este valid. Succesor de 1, 2, este valid. S-a mai obținut o soluție. Soluția este 3, 1, 2. Succesor de 2 este 3, nu este valid. Coborâm în stivă. Succesor de 1 este 2, este valid. Urcăm în stivă, inițializăm nivelul cu 0. Succesor de 0 este 1, este valid. S-a mai obținut o soluție. Soluția este 3, 2, 1. Succesor de 1 este 2, nu este valid. Succesor de 2 este 3, nu este valid. Coborâm în stivă pe nivelul 2. Succesor de 2 este 3, nu este valid. Coborâm în stivă pe nivelul 1, nu există succesor pentru 3. Stiva a devenit vidă și algoritmul se oprește. În acest fel au fost generate permutările mulțimii 1, 2, 3.
Aici este rutina backtracking, care este asemănătoare pentru toate problemele. K reprezintă nivelul în stivă, inițial este 1, stivă de K egal cu 0 reprezintă inițializarea nivelului K, o valoare care se află înaintea tuturor valorilor din mulțime. În cazul nostru 0, cât timp K este mai mare ca 0, adică cât timp stiva nu este vidă, do execută, caută succesor pe nivelul K. Dacă există succesor, verifică dacă este valid. Execută această secvență de operații cât timp există succesor pe nivelul K și nu este valid. Când se iasă din această structură repetitivă, do while, se verifică cum este variabila are succesor. Dacă a fost găsit succesor pe nivelul K, vedem dacă nu cumva suntem chiar pe nivelul N al stivei. Dacă suntem, înseamnă că am ajuns la o soluție și o tipărim. Tipărirea este simplă, este afișarea unui vector. Stiva este un vector până la urmă. Dacă nu am ajuns pe nivelul N al stivei, crește nivelul stivei și inițializăm nivelul la care am urcat. Dacă eram pe nivelul 2, trecem pe nivelul 3 și îl inițializăm cu 0 și așa mai departe. Dacă am ieșit din structura do while fără succesor, deci are succesor, este fals, se intră pe ramura else și se coboară în stivă. Deci nivelul stivei scade cu 1 și se încearcă găsirea unui nou succesor pe nivelul K-1. De aici vine și denumirea rutinei backtracking. Se face un pas înapoi și se încearcă găsirea unei noi soluții. Funcțiile backtracking, funcția succesor, avem un succesor pe nivelul K dacă valoarea de pe nivelul K al stivei este strict mai mică decât N. Succesorul este stivă de K++, deci dacă pe nivelul K era valoarea 2, devine 3, dacă era 3, devine 4 și așa mai departe. Variabila globală are succesor, ia valoarea 1. Dacă valoarea de pe nivelul K nu este strict mai mică decât N, înseamnă că nu avem succesor pe acel nivel și variabila AS ia valoarea 0. Funcția valid ne spune dacă este valid completat nivelul K al stivei. Presupunem că este valid, deci EV ia valoarea 1, parcurgem stiva de la 1 până la K-1 și dacă stivă de I egal cu stivă de K, înseamnă că EV ia valoarea 0, adică valoarea de pe nivelul K se regăsește pe un nivel aflat mai jos în stivă. Funcția main. În funcția main citim numărul de elemente ale mulțimii A și apelăm rutina backtracking. Problema regină 1 de pe site-ul ppinfo.ro. Se consideră o tablă de șah de dimensiune n să se plaseze pe tablă n regine, astfel încât să nu existe două regine care să se atace. Programul citește de la tastatură numărul n și va afișa pe ecran o singură configurație validă a tablei de șah. Se afișează caracterul minus dacă o damă nu este așezată pe acea poziție și steluță pentru damă. Cum funcționează cum generează backtracking soluțiile la această problemă? Spre exemplu, avem o tablă de șah de 4x4. Prima dată așează dama 1 pe poziția 1-1 a tablei de șah. În stivă se va pune coloana pe care a fost așezată dama 1. În cazul nostru 1. Este valid această poziție. Se încearcă așezarea damei 2 pe linia 2 a tablei de șah, coloana 1.
Dar nu este validă această soluție, deoarece damele se atacă dacă se află pe aceeași coloană, pe aceeași linie sau pe aceeași diagonală. În cazul nostru, damele 1 și 2 se atacă fiind pe aceeași coloană. Se caută succesor pentru nivelul 2 al stivei. Succesor de 1 este 2, deci dama 2 va fi așezată pe coloana 2 a tablei de șah. 1 și 2 sunt diferite, dar aceste două dame, damele 1 și 2, se află pe aceeași diagonală. Cum aflăm dacă se află pe aceeași diagonală? Condiția este dacă diferența dintre I și K în modul și valorile de pe nivelele I și K ale stivei sunt egale, înseamnă că damele se află pe aceeași diagonală. Este cazul nostru, deci 1 minus 2 în modul egal cu 2 minus 1 în modul. Căutăm o nouă variantă pentru dama 2. Va fi așezată pe coloana 3. Acum damele nu se mai atacă. Urcăm în stivă pe nivelul 3 și încercăm să așezăm dama 3 pe coloana 1. Dar nu este corect deoarece se atacă cu dama 1. O așezăm pe coloana 2. Iar nu este corect deoarece se atacă cu dama 2. Nici pe coloana 3 nu este bine așezată, deoarece se atacă cu ambele dame. De asemenea, nici pe coloana 4 nu poate fi așezată, deoarece se atacă cu dama 2. Atunci este scoasă de pe tabla de șah și se coboară în stivă și se încearcă așezarea damei 2 pe coloana 4. Este validă această mutare, iar dama 3 se așează iarăși pe poziția 1, pe coloana 1. Nu e validă această mutare, deoarece se atacă cu dama 1. Dama 3 se așează pe coloana 2. Este validă această mutare, deoarece nu se atacă cu niciuna din celelalte două dame. Se așează dama 4 pe coloana 1. Nu este validă această mutare, deoarece se atacă cu dama 1 și cu dama 2. Pe coloana 2 la fel se atacă cu dama 3, pardon. Pe coloana 3 se atacă dama 4, se atacă cu dama 3. Pe coloana 4 se atacă cu dama 2. Deci, dama 4 nu poate fi așezată pe tabla de șah. Va fi scoasă de pe tablă. Se coboară în stivă și se pune dama 3 pe coloana 3. Nu este validă această mutare. Se încearcă punerea ei pe coloana 4. La fel, nu este validă această mutare. Se scoate de pe tabla de șah. Și se încearcă mutarea damei 2. Dar neexistând succesor, deci nu mai poate fi așezată pe tablă, va fi scoasă în exterior și se încearcă o nouă poziție pentru dama 1 pe coloana 2. Dama 2 va fi așezată inițial pe coloana 1. Nu este validă această mutare. Va fi așezată pe coloana 2, iarăși nu este validă această mutare. Pe coloana 3, la fel, se atacă cu dama 1. Se așează pe coloana 4. Această mutare este validă, îndeplinește toate condițiile, adică
4 nu se mai regăsește în stivă, iar diferența dintre nivelele în stivă 1 și 2 și valorile de pe nivelele 1 și 2 nu este egală în modul. Deci 1 minus 2 este 1, 2 minus 4 este 2. În modul 1 diferit de 2. Dama 3 va fi așezată pe coloana 1. Este validă această așezare, deoarece nu se atacă cu damele 1 și 2. Urcăm în stivă și încercăm să așezăm dama 4 pe coloana 1. Nu este corect așezată, deoarece se atacă cu dama 3. Va fi așezată pe coloana 2. Nu este corect așezată, deoarece se atacă cu dama 1. Va fi așezată pe coloana 3. Această mutare este validă. Observăm că nu se atacă cu nicio altă damă. Și am găsit o soluție pentru problema noastră. Algoritmul continuă în acest mod până când dama 1 va fi scoasă de pe tabla de șah. Și astfel se obțin toate soluțiile problemei. Dar noi trebuie să generăm doar prima soluție. Spre deosebire de algoritmul cu permutări, am inclus biblioteca stdlib pentru funcția ABS de la absolut, funcția modul. Am mai adăugat o condiție suplimentară față de algoritmul permutărilor, adică diferența între linii și coloane în modul trebuie să nu fie egală. Dacă este egală, înseamnă că evalid este fals. Afișarea, deci în funcția back am inclus și afișarea soluției. Trebuie afișat steluță dacă acolo se află o damă sau caracterul minus dacă nu se află o damă. După afișarea primei soluții, programul trebuie oprit. L-am oprit cu ajutorul funcției exit. O altă problemă celebră este problema aranjamentelor. Se citesc două numere naturale n și k, să se afișeze în ordine lexicografică aranjamentele de k, elemente ale mulțimii de la 1 până la n. Eu l-am folosit pe k pentru înălțimea stivei, nivelul curent în stivă, deci din fișierul aranjamente.in am să citesc n și în loc de k citesc un p. Aici, în aranjamente.in, avem mulțimea are 4 elemente și P este egal cu 2. Și acestea sunt aranjamentele pentru acest caz. Aranjamentele. Definiție se numește aranjament de n luate câte k, orice combinație alcătuită din k elemente ale mulțimii A. Și avem formula aranjamente de n luate câte k este n factorial supra n minus k factorial. Un exemplu din viața de zi cu zi ar fi în câte moduri se pot aranja 5 mărci de cereale în 3 spații pe un raft, într-un supermarket. Răspunsul este aranjamente de 5 luate câte 3, am aplicat formula și au rezultat 60 de moduri. Acesta este algoritmul, am inclus biblioteca fstring deoarece citim din fișier, citim n-ul și p-ul din fișier, din aranjamente.in, iar afișarea soluției se face în aranjamente.out. În acest caz, înălțimea stivei nu o să mai fie n, ci va fi egală cu p. Cam astea ar fi diferențele față de algoritmul permutărilor. Problema combinări, 197 de pe site-ul BB-Info.
se citesc două numere naturale N și K, se afișeze în ordine lexicografică, sunt mulțimile de K elemente ale mulțimii 1, 2 până la N. De asemenea, eu în loc de K am folosit variabila P, deoarece K reprezintă un nivel în stivă. Combinările sunt în număr mai mic decât aranjamentele. Un exemplu de aplicație cu combinări este în cazul unui pictor care are pe șevalet mai multe culori, în câte moduri poate să le combine, luând un număr finit dintre ele. Spre exemplu, în câte moduri poate un pictor să combine 6 culori, luând câte 3 din ele. Răspunsul este în 20 de moduri. Formula pentru combinări este combinări de înluate câte K, n factorial, supra K factorial, înmulțit cu n minus K factorial. Aici am scris algoritmul, spre deosebire de permutări, unde am citit n-ul de la tastatură. Aici citirea se face din fișier și afișarea se face în fișierul combinări.out. Înălțimea, deci în stivă nu putem pune pe nivelul K o valoare mai mică decât pe nivelul K-1, deoarece am generat aranjamentele. Pentru a nu repeta o soluție, spre exemplu dacă am generat soluția 1-2, să nu mai generăm și soluția 2-1. Și atunci se pune această restricție, adică pe nivelul K, valoarea pusă acolo trebuie să fie strict mai mare decât valoarea de pe nivelul K-1. Deci dacă avem K mai mare decât 1 și stivă de K mai mic decât stivă de K-1, e valid devine 0. Cam atât. Pentru acest material m-am inspirat din manualele scrise de domnul profesor Tudor Sorin, de pe internet și de pe site-ul pbinfo.ro. Dacă v-a plăcut materialul, vă rog să vă înscrieți pe site. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!